Majoritatea parlamentară pro-europeană din Parlamentul nostru, dragi prieteni, a venit cu o propunere pe care eu personal o susțin și vă rog și pe voi, comunitatea mea de oameni, cei care mă urmăriți, să vă dați cu părerea în comentarii dacă susțineți această propunere a majorității parlamentare de a nu crea grupuri de prietenie cu Federația Rusă și cu Belarus. Eu susțin cu ambele mâini și cred că este o oportunitate foarte bună, așa cum le-am dat un șut în fund centrelor de cultură rusești, centrului de cultură rusesc, și o să fie închis. Am văzut că ambasada Federației Ruse de la aici, de la Chișinău, a venit cu o reacție și a spus că ea nu este de acord și critică ca centrul ăsta să nu fie închis și să activeze în continuare. Dar eu vreau să-l întreb și pe Dodon și pe toți trădătorii ăștia de țară care susțin Federația Rusă, Belarusul, războiul și niciodată nu au criticat, nu au spus de rău despre ruși, despre faptul că contrat rușii în Ucraina cu războiul, cu tancurile și așa mai departe. De ce nu ieșiți la rampă și să vă expuneți? Și de ce n-ați ieșit la rampă să vă expuneți atunci când Federația Rusă în alegerile de la referendum prezidențiale și acum parlamentare au avut ingerințe străine prin politicieni de aici corupți de la noi pro-ruși, prin Dodon. Ăsta este politicianul pro-rus numărul 1 din Republica Moldova, care a luat și e bani în continuare de la Federația Rusă, de la Șor și de la alții, care au avut menirea și are menirea să destabilizeze lucrurile la noi în țară. Și Dodon, tu ai cap și ochi să ieși în fața oamenilor și spui că trebuie să avem relații de prietenie cu rușii și cu Belarus. Dar ce avem noi treabă cu rușii și cu Belarus? Ce avem noi treabă cu agresorii ruși? Ce avem noi treabă cu tiranul din Belarus, care majoritatea oamenilor de acolo vor să scape de dânsă, de Lukashenko? Ce avem noi treabă? Deși nu v-ați expus atunci când mierile noastre erau călcate de buldozerele rusești, când a noștri duceau miere, exportau miere în Federația Rusă? De ce n-ați ieșit să criticați? De ce n-ați ieșit să vă expuneți atunci când rușii au invadat Ucraina și invadează în continuare teritorii, ucid oameni, destine, vieți și așa mai departe? De ce n-ați criticat când acum în alegeri prezidențiale, referendum, parlamentare, am avut ingerințe străine și au venit bani din Federația Rusă grei ca aceste alegeri să nimerească în Parlament mai mulți pro-ruși și Rusia să aibă influență aici în Parlamentul nostru? De ce n-ați ieșit să criticați, Dodon? Și eu totuși cer ca în continuare Parlamentul nostru, nu doar că, așa cum a venit cu inițiativa aceasta de a nu crea grupuri de prietenie cu rușii și cu Belarus, dar totodată, așa cum a închis Centrul de Cultură Rus, așa și se închide ambasada Federației Ruse de aici, de la noi din Chișinău. Noi nu avem nevoie de ambasada unui stat terorist pe teritoriul nostru pașnic și în rândul populației noastre pașnice și care vrem să fim liberi aici la noi, ca să trăim în pace, în libertate, în democrație, să fim în Uniunea Europeană alături de România. Închideți și ambasada statului agresor Federația Rusă, că oricum ei nu fac nimic, oricum majoritatea de ei sunt spioni. Și așa cum au activat și în cadrul Centrului de Cultură Rus și n-aveau drapelul nostru și colorul nostru acolo. Apoi aici ambasada Federației Rusă, fix așa, aici la Chișinău, fix pe același segment să fie închis și ambasada Federației Ruse. Curaj majorității parlamentare pro-europene, avem mult de lucru, mergem înainte și într-un ceas bun, armata rusă afară și ocupanții afară, într-un ceas bun și cu Doamne ajută. Dodon, auzi sunetul cătușilor? Vine de grabă și la tine. O ajuns la Damir și la ăștia, de grabă ajunge și la tine, de nou, pe dosarele care le ai, dar tu ai mult. Într-un ceas bun majorității parlamentare pro-europene. Cu Doamne ajută!